Ministrul delegat pentru dialog social s-a întâlnit cu reprezentanții mediului de afaceri și cu sindicaliștii de la uzina Dacia. Aurelia Cristea a vorbit în primul rând despre dezvoltarea învățământului profesional. Să pregătim resursă de muncă care, și forță de muncă calificată pentru activitățile pe care le dezvoltăm în România. Pentru că, într-adevăr, e o problemă și dacă o solicită și o reclamă partenerii sociali, cred că trebuie să-i dăm atenție. Vreau să dezvoltăm și să promovăm învățământul profesional agricol în cele 3 licee agricole din județ, Curtea de Argeș, Mărăcineni și Costești. În altă ordine de idei, Aurelia Cristea susține Coridorul 4 și argumentează acest lucru prin faptul că Dacia trebuie să beneficieze de acest canal pentru a-și transporta producția și pentru a-și asigura eficiența economică. Susțin și eu Coridorul 4, adică Pitești, Sibiu, Nădrag, astfel încât să asigurăm investitorilor să le dăm siguranța că pot să-și continue afacerea aici. În aceste condiții, susține ministrul, investitorii își pot continua afacerile aici. Ei vor avea nevoie de forță de muncă calificată pe care o vor lua din plan local.